Și avem primul pește. Am pornit pe Someș, apă mare, murdară, Cătălin și Ovidiu. Primul clean. Dar o să mai prindem ceva. Eliberare pește. Eliberare clean. Apa destul de murdară. Refacem traseul de săptămâna trecută. Cătălin și Ovidiu. Doar că de data asta apa mare și murdară. Data trecută era mare și curată. Sperăm să mai prindem câte ceva. Înorat. Sper să nu e ploaie. Apa cam nu-i bună, dar asta e. Vizionare plăcută și să vedem la final ce mai avem. Așa, ca să vă faceți o idee cu ce apă am pescuit noi astăzi. Exagerat de mare și murdară.